24 ianuarie 2025 a fost o zi mohorâtă, care parcă reflecta afară starea interioară a românilor. După eșecul alegerilor din decembrie, aș zice că mesajul zilei este unul de care românii au mare nevoie. Unitate. Dar ce înseamnă asta în România anului 2025? În Piața Unirii din Iași încep să se strângă oameni. Am primit ceai ca să mă mai încălzesc în timp ce aștept. Militarii își așteaptă și ei rândul de-a lungul străzii cu Zavodă să iasă în marș sub privirile oamenilor. Oamenii vorbesc între ei, emoționați, sau protestează încercând să-și spună oful. Pe aceleași străzi a fost odată ca niciodată. De mult, între 1853 și 1856, marile puteri au purtat războiul Crimeei împotriva Imperiului Rus, care iese înfrânt. În urma negocierilor de la Paris, aceste mari puteri decid să le ofere principatelor posibilitatea parțială de a contribui la propriul viitor, prin ceea ce va deveni cunoscută drept Convenția de la Paris. Convențiunea pentru reorganizarea Principatelor Unite ale Moldaviei și Valahiei. Voința divanurilor ad hoc a fost luată în considerare și se stipulează principii moderne care vor urma să fie exercitate în fiecare principat de către domni și adunarea electivă. Dar textul convenției nu prevedea ca domnii aleși în cele două principate să fie persoane separate, așa că liderii unioniști au decis ca alesul Moldovei să fie desemnat și în țara românească, act care a adus cele două state într-o uniune personală. Orientarea unionistă a domnitorului Alexandru Ioan Cuza a făcut însă ca acesta să acționeze în sensul unirii politice, astfel încât în 1862 Cuza a unificat Parlamentul și Guvernul, realizând unirea politică. Alegerea lui Alexandru Ioan Cuza ca domn al Moldovei a declanșat în Iași o manifestație așa cum Iașul nu mai cunoscuse până atunci. Mii de oameni s-au adunat în fața palatului, au aclamat ore întregi alegerea lui Cuza, care și-au venit să-l felicite pe domn. Înapoi în prezent, ieșenii se pregătesc ca odinioară să joace Hora Unirii. Versurile lui Vasile Alexandrii răsună și umplu Piața Unirii și inimile celor prezenți. Mișcată de greutatea momentului, am decis să parcurg și eu bulevardul Ștefan cel Mare, pe vremuri Ulița Mare, până la Biserica Trei Ierarhi. Aici își doarme somnul de veci domnitorul Alexandru Ioan Cuza. Apoi, în Piața Unirii, românii își prind mâinile din nou, pe ritmuri de muzică populară susținut de ansamblul profesionist Constantin Arvinte ale Consiliului Județean Iași. Niște voluntari se asigură că toată lumea să aibă câte un steguleț și l-am primit și eu pe al meu. Îl flutur în vânt și mă uit la statuia domnitorului Alexandru Ioan Cuza și, inevitabil, sunt curioasă despre cum a trăit acesta. Mă îndrept înspre Muzeul Unirii de pe bulevardul Lăpușneanu, deoarece aici a avut reședința Alexandru Ioan Cuza, cât a fost principe. Aici, în aceste saloane magnifice, s-a decis viitorul nostru. Regulamentele organice au fost adoptate între 1831-1832 în Muntenia și Moldova. Ele subliniau necesitatea unificării politice, urmate de acorduri vamale între 1833 și 1835 și lichidarea posturilor vamale între cele două țări, începând cu 1 ianuarie 1848, în timpul domniilor lui Mihail Sturza, respectiv Gheorghe Bibescu. În 5 ianuarie și 24 ianuarie 1859 se înfăptuia Mica Unire și am făcut primul pas spre România așa cum o știm astăzi. Cum le explica oamenilor de atunci că acum există Europa și cât ne-am străduit să facem și noi parte din ea? În anul 2007 am aderat la Uniunea Europeană și la 24 ianuarie 2025, pentru prima dată în istorie, suntem în sfârșit complet în spațiul Schengen.
iarăși lichidând posturile vamale moderne. Cine știe ce se va întâmpla în următorii 200 de ani? Dacă ai idee, scrie în comentarii. Dar pentru moment, eu eram fericită cu broșa mea tricoloră și am încredere că românul va face ce mai bine pentru el.